În momentul în care se deschide, prima dată se deschide scotarul, apoi se ridică în sus, se apucă mânerul, se închide, se deschide. Aici sunt două butoane. Dacă nu se acționează butonul de deasupra, siguranță de deasupra, nu se poate acționa butonul de dedesubt. Amândouă acționate în același timp, se întinde mânerul. Apoi de dedesubt avem în partea aceasta avem un buton, tragem de buton, scaunul începe rotația. S-a fixat. În momentul în care dorim să-l întoarcem înapoi, butonul se mută pe partea cealaltă automat, tragem de buton, se întoarce. El se poate lăsa de asemenea și pe spate, de aici având siguranța aceasta, în mai multe trepte, asta fiind a doua, și așa se lasă pe spate de tot. Parasolarul este dublu, aici există un fermoar, trage de fermoar, parasolarul se dublează. Dacă copilul crește prea lung, dedesubt se află niște picioruși ascunse care se pot lungi. Așa arată pentru dormit. În momentul închiderii, piciorușele se bagă înapoi, scaunul se întoarce cu fața către drum, se lasă pe față, apoi acționăm aceleași butoane în același timp, se împinge mânerul cu putere în față. Și apoi se apucă de mânerul din spate, se ridică în sus și s-a închis. Aici de sub, după poziționarea bateriilor, dacă se dorește aici, se pot pune baterii și are muzică.